Bună seara, bine v-am regăsit! Sunt Roxana Ioana Gabor Iliescu și mă grăbesc să încep această ediție a emisiunii cu totul specială, pentru că acum că a venit primăvara și că ne pregătim să manifestăm tot ceea ce ne dorim în această vară, această ediție este dedicată manifestării, este dedicată construcției de manifestare, dar cumva aplicată dintr-un alt punct de vedere. Și invitat special al emisiunii Sunt NTA TRUP și SUFLET este Eric Thomson, care este profesor la Școala Misteriorilor, la Modern Mystery School Internațional și care predă astfel de cursuri de construcție a bunăstării, building wealth. De altfel o să și vină în România cu o astfel de propunere, dar este o abordare extrem de interesantă și l-am alături pe Paul Gabor-Iliescu, care ne va ajuta cu traducerea. Mulțumesc frumos! Bună seara! Thank you so very much for being again. Thank you for having me. I appreciate it. Thank you. I just explain, and yes, as Romanians, we have a struggle with the mindset of scarcity. Not necessarily, I don't think we are a poor, people, Yeah. but the mindset is like that. And when we are thinking about building wealth, Yeah. it's like, well, maybe they had luck, those who have wealth. Or maybe, I don't know, they were stealing. Așa, noi nu suntem un popor sărac, dar avem o mentalitate cumva care ne limitează și atunci când ne gândim la prosperitate, o spunem, dar parcă cu jumătate de gură și când vedem că cineva e bogat, ce noroc a avut. What can you, I don't know, how can this be changed? Well, first you have to be aware of the patterns that you have, right? So in my family, we grew up with money doesn't grow on trees, and, they probably just stole money to get rich. În primul rând trebuie să fii foarte conștient. În primul rând de șabloanele cu care crești. Eu, de exemplu, am crescut în acel banii nu cresc în copac și este periculos. Dacă ești bogat înseamnă că ai furat. And other things like, well, there's not enough, because sometimes they came from the war, they went through some difficult time, and they had to save everything that they had to survive, right? Because it might not come back. O altă teamă cu care au crescut mulți este că nu este îndeajuns, sau au venit din război și a trebuit să economisească, să strângă pentru a putea supraviețui. So these things are fighting you, even though you know that you don't want this, and you want to be abundant, and you want to have financial success. It works against you. It's like fighting against you. Aceste lucruri lucrează împotriva ta, să luptă cu tine și chiar dacă tu știi că dorești să fii bogat, dorești să ai abundență, ele se întorc cumva în subtil, în subconștient împotriva ta. So you have to be aware of these things first. Like it's almost like a pipe. If you have a pipe and there's a clog in the pipe and it's no flow, you can't just start flowing more and more and more because it's going to explode the pipe. First of all, you need to clear that out of the way first. O analogie este pur și simplu o țeavă care este la un moment dat înfundată. Tu poți să vii să aduci oricât de mult ce fluid curge prin țeava aia și nu va putea curge pentru că este înfundată. Prima dată trebuie să înlături acel obiect și după aceea să faci să curgă. Yeah, so a lot of times we don't really want to change. We want to stay the same and just have more of something. But in order for you to have more of something, you need to be worthy of receiving it. De multe ori nu dorim să schimbăm nimic, vrem doar să avem mai mult ceva, dar pentru a putea avea mai mult ceva, trebuie cumva să meriți ca acel ceva să ți se întâmple. Even until reaching the merit, I would like to address two things. We have also the saying that, let's help those who are less fortunate than us. That's one thing. And then lately, and not only in Romania, I can see that a lot in US, there is kind of a campaign of a victim. So as miserable as you are, more miserable that you are, more attention you get. Yeah. So actually, do we really want to be abundant? Și ce observam era, nu în campaniile care se fac, să-i ajutăm pe cei mai nenorocoși, mai puțin norocoși decât noi. Deci deja le punem o ștampilă.
Și apoi, dacă să ne uităm la tot ceea ce se prezintă, e cumva o campanie de promovare a victimelor. Cu cât ești mai victimă, cu atât ai parte de mai multă atenție. That's great questions. People will say, I really want to be a millionaire. Yeah. Or I really want to go to Paris. Okay, but do you really there's want to and there's want to. I'll explain. Ok, sunt întrebări minunate pentru că toată lumea își dorește să fie milionar, să aibă lucruri care să se petreacă în viața lor, dar este una să dorești să și alta este să dorești să. O să explic. So I want to speak French, but I don't want to do French lessons. I don't want to learn grammar. I don't want to have to spend the time to learn French. Îmi doresc să știu să vorbesc franceză, dar nu sunt dispus să investesc timpul și banii pentru a învăța franceză, nu sunt dispus să plătesc un profesor să învăț franceză. I want magic. Right. Okay. But are you willing to do what it takes, right, to bring it? So you want magic, you want it to just come in, but you don't want to do any work for it. So you really don't want it, right? We say we want it, but do we really want to? Do we want to get up off the couch and go learn about it? Spunem că ne dorim lucruri, dar nu le dorim cu adevărat, pentru că dacă este să depunem un efort pentru toate acestea, se dovedește că nu-l facem. Stăm doar pe canapea și visăm mai departe și atunci ne dorim cu adevărat. So you need to determine how much do you really want that. And then if you really want something, then you go after it. If you want to be a good cook, you have to go to cooking school or start cooking. You can't just say, I really want to cook. Well, do you cook? No, I don't cook. În mod evident, trebuie foarte mult discernământ. Cât de mult îți dorești acel ceva. De exemplu, dacă vrei să fii un bun bucătar, atunci du-te la o școală de bucătar sau măcar apucă-te de gătit. Și atunci, da, este. Vrei într-adevăr sau nu îți dorești cu adevărat? So we never learned about money. We never learned about how to deal with money. And if you learned anything about money, maybe it was, I don't know if you remember the checkbook, but there was a checkbook once, and we learned to balance the checkbook, right? And you'd balance and you'd write this down. That's it. We really didn't learn about money, the energy of money. Iar dacă vine vorba despre bani, noi n-am învățat cu adevărat niciodată să ne comportăm cu banii. N-am învățat despre energia banilor, n-am trecut niciodată de acel caietel unde pui cheltuieli și intrările, veniturile și învățăm să ținem echilibru între ele. Money are not dirty? Money is not dirty. Banii nu sunt murdari? See, that's another thought. We think money is dirty. It's the root of all evil. You know, and it's not that. If you think that, then it will become that for you. Banii nu sunt murdari, dar noi suntem învățați să credem că banii sunt murdari și că banii sunt sursa tuturor răutăților și atâta timp cât există această credință în interiorul nostru, ea se manifestă și da, vom avea dificultăți în a manifesta în planul acesta. Money is an amplifier. Money will amplify what you are. So people say, oh, well, when they have money, they will become corrupt, they will become this, they will become that. Money, if you're that already, money will make it worse. But if you're of the light and you're good, then money you can use for good. Banii sunt doar un amplificator, pentru că dacă eu stau și mă gândesc, ok, când o să am foarte mulți bani, o să fiu corupt și o să fac și mai mulți bani și așa mai departe, atunci când voi avea bani, probabil voi deveni aceasta. Dar dacă sunt o persoană care trăiește și gândește și acționează în lumină, atunci banii vor face doar să pună în lumina puterii și a materializării acest aspect. We were talking before about Keanu Reeves, that you met him, and it's okay. There are not so many examples, but there are examples of people with money that they are doing good things. Și da, ne gândim că nu cei bogați fac lucruri rele, pentru că asta le vedem. Dar altfel, tocmai ne povestea că l-a cunoscut personal pe Keanu Reeves și că este omul extraordinar de care se scrie, care împărtășește toate bogățiile pe care le are. So it will amplify who you are as a person. So it's important that we understand who we are first, right? And we can take away any misconceptions about money so that we can flow more money.
Deci banii doar sunt un amplificator și vor scoate în evidență ce ești cu adevărat. Și dacă e să ne uităm cu adevărat la ființa noastră, să vedem cine suntem noi, dăm la o parte toate preconcepțiile, ideile preconcepute despre și legate de bani și atunci vedem ceea ce rămâne acolo. I'm sure you would do good things with money because you're a good person. So you'll do good things. And someone who's not a good person, he probably won't do good things. I don't know. I'm not going to judge that, but it will amplify what you feel inside. Sunt sigur că ai face lucruri foarte bune cu banii, pentru că ești o persoană bună. Dacă ai fi o persoană cu altă inclinație, atunci probabil n-ai face lucruri atât de bune. Dar da, banii doar vor amplifica ceea ce tu gândești și îți dorești. And that reminds me what I've met on Easter on the monastery where they need money, but they help other churches. Și asta mi amintește ceea ce am întâlnit de Paște și m-a lăsat așa pe gânduri. Când am întrebat, am fost la o mănăstire extraordinară din Moldova și am întrebat, ok, cu ce putem ajuta raiul pe care l-au construit acolo? Și s-a gândit părintele și a zis, cred că știu cu ce poți să mă ajut. Uite, am auzit de un alt preot de undeva din vârful muntelui care nu are nici măcar loc unde să-și facă bucătărie. Uite banii pe care noi i-am strâns, dați-l lor. Și în acel moment am înțeles, de fapt, asta înseamnă să poți să ajuți. Dacă nu ai bani, nu ai cum să ajuți. Dacă oamenii aceia nu ar fi deschiși spre manifestare, nu? Dacă preotul respectiv nu ar fi fost deschis spre manifestare, nu ar fi putut să-și ajute fratele călugăr din vârful dealului. Și o mare lecție și probabil o misconcepție de-a noastră, ca să spun așa, o înțelegere greșită a ideii de bani. I was just thinking that, actually, we say that in religion manifesting is bad, but it's not. All the churches and monasteries are rich, but they are rich putting all this richness to the people that comes there. Yeah, exactly. You can only give that which you have. So if I want to give love, I need to have love. If I want to give, money to people, I need to have some money to give. Right? So you need to have that which you want, which you'd like to receive as well. So if I want more respect, I need to give more respect. So you give and you receive. You give and you receive. But you don't give to receive. You give to give. And then it's a universal law and it comes back to you. So the intention is important, I'm not going to give you just because you're going to give me back, because I want to help you, Este important să ai ceea ce dorești să oferi. Pentru că dacă nu ai, nu poți să oferi din ceea ce nu ai, nu-i așa? Și în altă ordine de idei este bine ca ceea ce ai să dai și după aceea vei primi. Prima dată, înainte să aștepți ceva, trebuie să dăruiești. Și până la urmă despre asta este vorba e o lege universală. Okay, so let's go back. Let's go back, yeah. I realize that's a problem, something between me and manifestation. Da, să ne dăm un pic înapoi. Deci, Sure. ok, realizez că e o situație între mine și manifestare, e ceva, ok? What do I do? What are the steps? 1, 2, 3, 4, 5. Between you and manifestation. Yeah, and abundance and wealth. How can I build this? So, Okay. first, aware, right? You need awareness first of primul what's lucru. blocking you. That's one of the things. We will be doing a class in a little bit where I'll explain all the steps of how to do it. And it's not about you cutting expenses or balancing your budget. That's interesting. It's interesting. O să fac acest curs peste câteva luni și acolo vei învăța că nu este totul că nu este vorba despre a economisi și de a-ți echilibra bugetul. Because if we do a budget, and a budget is important sometimes, we need to cut expenses because we have maybe something happened, an emergency, and we need to cut expenses. And that works as a Band-Aid, right?
Deci dacă vorbim despre buget, de multe ori este important să avem un buget, pentru că dacă intervine ceva neașteptat, atunci trebuie să tăiem din cheltuielile din altă parte ca să putem să facem ce a trebuit de fapt să facem de urgență, și atunci pur și simplu un buget funcționează ca o bandă, de exemplu, de siguranță. And I'm talking about personal finance here. As a way of life, we want to continue expanding, right? You don't make 40,000 and then you decide that's what you want to stay at for the rest of your life, right? You want to expand and grow this, correct? Iar acum, toate acestea se referă la finanțele personale. De exemplu, nu vrei, întotdeauna te gândești și dorești să te extinzi, să poți să-ți permiți mai multe lucruri și așa mai departe. Și nu te gândești, ok, dacă am făcut această sumă de bani ca și venit lunar sau anual, atunci vreau să rămân tot restul vieții aici. So as a strategy for life, doing a budget is saying, I am not capable of more, I have limitations, and I need to now cut things that I would like to have in my life to fit in these conditions. La nivel personal, dacă este să-mi fac un buget, atunci este cumva o programare de a nu crește dincolo de o limită precizată de buget și, într-adevăr, este vorba de a renunța la unele lucruri pe care poate mi le doresc ca să încapă toate în acel buget. So you live in the house you live based on the conditions you have. You drive the car you have based on how much money you make at that time, correct? Yes. Deci trăiești în casa pe care ți-o permiți și care este conformă, nu-i așa, bugetului, și conduci mașina pe care de asemenea o poți cuprinde în acel buget. But if your will, what you desire is greater than that and you want to live from that, you don't let your conditions determine what you do. You expand your container, you expand yourself so that you can become more. Dar dacă este ceea ce îți dorești este mai mult, atunci nu te vei limita la ceva existent, ci pur și simplu te vei pregăti ființa ta, vei pregăti containerul ca să poată să încapă mai mult acolo. And how do we do that, right? That's the question. And unfortunately, there's not enough time in our day-to-day to discuss that. But I can tell you that you need to be aware first and you need to understand money so that you can create and flow more money. Și cum faci toate aceste lucruri? Din păcate nu avem timp astăzi să povestim mai mult despre aceste lucruri, dar trebuie să îți creezi ție și în jurul tău toate condițiile pentru ca acești bani să curgă, să există o curgere în ce privește banii. And I'm coming, I'm the other part's advocate on the show. Yeah? Okay, good. I'm coming with the counterpart. Good. We have so many that actually they grow and then they spend more than they can afford, and suddenly they don't earn that much, and they crush so badly, even emotionally, that they commit suicide. And we have a saying, just you cover until, to reach, how can I say, to cover yourself just how long your cover is. Mm-hmm. Și vorbim, nu, să te întinzi doar cât este plapuma, și spuneam de atâtea cazuri care au început să câștige mai mulți bani, s-au întins mai mult și ce să vezi, într-o zi n-au mai câștigat atât de mulți bani și au căzut într-o depresie sau și mai rău. So isn't it safe not to, how do you deal with safety and flow in the same time? So, there's safety, which is limit, and it feels good, right, temporarily, until you really want to expand, and you can't because you've now accepted safety and security, right? So if you want to get out of that, you're going to have to let go and expand. So how do you do that? You need to understand yourself, and you need to understand how to be prepared for this flow.
Deci în ce privește securitatea, siguranța financiară, întotdeauna suntem tentați să vorbim despre limite. Dar limitele sunt tot acelea care atunci când ai avea tentația sau posibilitatea să crește, vor ține pe loc. Și atunci trebuie să înțelegem toate aceste lucruri într-o dinamică, care dinamică să permită existența conceptului de curgere în acest domeniu. And I'm talking about concepts that's beyond, well, you need to have a mutual fund or you need to have this. You can find this out, you're talking to a financial planner. This is the type of understanding that financial planners and people that want to create more flow in their life, whether it be money, joy, love, can use to expand their container. It's not about which mutual fund to invest. Right. Okay? Toată lumea vorbește de fonduri în care să investești și după aceea să câștigi banii respectivi în altă sumă mai mare. De exemplu, pentru a permite asta, atunci primul lucru este să-ți pregătești propria ființă, propriul container, dacă vreți, propriul vas, să-l pregătești pentru a admite mai mult. Și atunci oamenii care doresc mai mulți bani, mai multă abundență, mai multă dragoste, mai multă iubire, mai multă fericire în viața lor, trebuie prima dată să-și expansioneze, să-și pregătească propriul vas. And you're right, most people that come into money that's too quick, like they win the lottery, Yes. they say that those people, usually they go back to their original job. Or even worse. Yeah, because they don't know how to deal with the money. They've never learned how to handle that much money. So they weren't prepared for it. So we need to get prepared for it. În ce privește pe cei care ajung mai repede sau brusc la niște sume mai consistente de bani, să ne aducem aminte de ceea ce se întâmplă cu majoritatea celor care câștigă la gen loterii. Ei ajung destul de repede să se întoarcă la vechile slujbe, la vechiul serviciu sau poate chiar mai rău, pentru că pur și simplu pentru a fi în stare să administrezi și să primești o cantitate de abundență, bani, ce este, trebuie să-ți pregătești propriul vas pentru a fi pregătit pentru asta. Yeah, and there's different concepts. It's not about budget and mutual funds, right? It's about you understanding how to be prepared to be able to have that come. And how to be prepared. Și cum ne pregătim? Okay, I'm not asking you now to teach the class. Only because of time. If we had time, because there's many things the concepts we need to understand. First, you need to understand, like in here, there's space in this room. Yes? Yes. There's space. We could bring in a money machine. Yes. A big money machine. We're going to set it here and we're going to make money. We could bring it in here. But most people, they have a mess in their house. It's full of clutter. It's full of everything. Even if I wanted to give you a money machine, it wouldn't fit in your house. And that's a metaphor for yourself. Okay. Deci înainte să primești o abundență în orice domeniu, trebuie să-ți pregătești propriul vas, propria ființă pentru a fi în stare să se descurce și să primească acel lucru. De exemplu, aici este mult loc în acest studio. Dacă aș aduce o mașină de făcut bani, ar avea loc și ne-am apucat să tipărim bani. Dar dacă ar fi să-ți dăruiesc ție o mașină de făcut bani sau ție, privitorule, atunci s-ar putea ca la tine acasă să fie mizerie, dezordine, pur și simplu să nu aibă loc acea mașină de făcut bani. Este o metaforă, o comparație pentru necesitatea de a-ți pregăti propriul spațiu, propria ființă pentru a primi. Yeah. So actually when we are talking about wealth, we are not talking about only money, right? No. But money, do they bring happiness? Deci când vorbim de bunăstare, nu vorbim doar de bani. Dar până la urmă, banii aduc fericire? Well, let me ask you, if I give you in Brazil, I used to live in Brazil, there was money, Yes. right? And then they changed the money. And then so that money had a bunch of zeros, and then that money was worth nothing anymore. So that money, it's just a piece of paper with numbers. So it didn't bring happiness. But money can buy you things that might simplify your life, like maybe someone to help you and all that. So yeah, it can help you, with a housekeeper or to better school for your children. So yeah, money can bring things that can make your life better, yes, but it won't bring you happiness just as its own. Understand? Just money itself. Yes.
Banii în sine nu aduc fericirea, în schimb pot să-ți aducă lucruri care să-ți facă viața mai ușoară și mai plăcută. Cum ar fi, de exemplu, un ajutor în casă sau poate să-ți aducă niște lucruri de care ai nevoie, poate o școală mai bună pentru copii, poate lucruri care să-ți permită lucruri pe care ți le dorești tu. And you were saying about the energy of money. And I will ask you, how about the energy of abundance? Is it something that you can connect as you connect, I don't know, to a radio? Și vorbeam de energia abundenței. E ceva ce te conectezi, așa cum te conectezi la un radio, te treci pe o altă frecvență? Yeah, this also relates to Kabbalah, right? Okay. But there's an aspect of the universe is all giving, right? Or you can say God is all giving. It's always flowing. It's always flowing to us. And then if we allow it in, it can flow to us. But many times we don't allow it in, like when we said he probably stole his money. We don't Right. even allow it in. Referitor la energia banilor, aici tot Kabbalah este folosită ca și referință. Universul, tot Dumnezeu, El face lucrurile să curgă către noi. El ne dăruiește. Noi trebuie să fim pregătiți să primim. So, you know, this abundance or this enough, having enough is, because there's having enough, which is just a little more than you need, but I don't, you know, maybe that's satisfying to you, maybe it's not. But being able to, you control the tap, you see the tap Yes. of the faucet, that's what you want to be able to do. So you can decide how much you turn on or off because you know how to do this. Many times we have had abundance or love come or success, and then it goes away. And then what happened? Why is it not here? And then years later, it comes back, and then it goes away. How do we repeat this? How do we keep it flowing? Well, that's what you need to learn, so that it's always there. Poate ești pregătit, poate nu ești pregătit să primești, dar probabil cel mai interesant este să ai tu accesul și controlul robinetului. Și atunci să poți să dozezi ce primești, cât primești în funcție de ceea ce ai nevoie. De exemplu, la un moment dat primești abundență într-un domeniu, bani, iubire, acum mai primești peste 3 ani și tot așa. Și atunci e interesant să poți controla acest flux, astfel încât să poți să faci permanentă anumite stări. So what are you saying is that there is a science Yes. that you can learn. Yes. There is a science you can learn. E And știință pe care poți să o înveți. And if you learn this, it's repeatable all the time. Este o știință pe care poți să o înveți și dacă reușești să faci asta, atunci toate aceste lucruri legate de abundență, ele pot fi reproduse oricând. Right? Most people, if a river over there is the Right. flow, Yes. that's the flow. And I have a bucket and I need some water. I go to the river, I walk down there and I fill my bucket. And then I come back to where I want it and I empty it. And then I wait till I need more and I go back to the river Right. and I do it again. Dacă, de exemplu, această abundență ar fi un râu care curge la câțiva pași de mine și eu am nevoie undeva de acea apă, atunci majoritatea oamenilor ar lua o găleată, s-ar duce și ar lua apă din râul acela și și-ar duce unde au nevoie, la planta sau unde au ei nevoie. Și după aceea, după o vreme, când au din nou nevoie pentru ce au ei nevoie, s-ar duce din nou la acel râu și ar lua o cantitate finită de apă în găleata respectivă și ar duce-o acolo. But then you're always separate from the flow. So you're saying, I'm here, I need to go there to get the flow. You need to be in the river. You need to be in the flow so that it's always flowing to you and through you, everything. Love, abundance. I know it sounds too good to be true, right? It really does, but I can tell. Science fiction. It does. It seems like it. But if you really learn these concepts, you can apply them to everything in your life. That's why I say it's not about a mutual fund or a stock. It's about flow. Și această atitudine de a lua cât îți trebuie dintr-un flux, dintr-un curs, dintr-un râu și a folosi unde și când ai nevoie, este de fapt o atitudine limitativă care arată că este o separare între mine și acel râu. Când am nevoie, mă duc, iau găleata și transport de acolo. Pe când ideea este de a fi acel râu, de a fi în acel râu.
Și atunci toate lucrurile acestea la care noi ne referim acum cu abundență, bani, iubire, bunăstare, fericire, ele vor veni spre mine, vor trece prin mine, vor fi parte din mine și atunci, da, este acel aspect de a fi parte din ele, de a le avea oricând. Mintea mea de jurnalist, evident că știu despre ce vorbește, însă mintea mea de jurnalist zice, astea sunt concepte. Yeah, with my very analytic mind, I know what you're talking about, of course, but my analytic mind said, these are concepts. How do they really apply? So I will use the last 3 minutes of the show. Please give me an example of your life. How was your life before and how is it now? What is changed actually? Okay. Before I had experienced abundance and a good job and I had a house and I had these things. And I also lost them 3 times. I've had nothing 3 times in my life. I mean, literally. Nothing like zero? No, like just the clothes in my suitcase. You know, one time I had only $500 to my name and my clothes, and other times I just had... Viața lui a rămas la zero, adică odată 500 de euro, odată haine. 3 times. Okay, and the third 3 time? times. And the third time, again, just the clothes on my back. Și a treia oară așa, doar cu haine de pe el. So I started over every time. But I didn't know how to flow abundance. I didn't know how to do it. It just happened and then it went away. And then Dar nu am știut cum să fac să curgă această abundență către și prin mine și doar luam bucăți din acea abundență și după aceea aceasta pleca mai departe în drumul ei. And again, you can apply this to love. Maybe you've had love and then it went away and then it's been 10, 15 years and no love. Well, And then no hope. And then no hope, right? And then you start to lose hope, right? Și asta poți să o aplici la orice ar suporta noțiunea de abundență. De exemplu, poți să ai la un moment dat iubire, apoi iubirea respectivă pleacă și o mai întâlnești peste 3, 10 sau 15 ani. So anyway, long story short, I learned, I got very depressed, I got very down, and I learned that I needed to do something to change this. And I went and I found this school, and this school of mystery that taught me through myself who I am. It didn't tell me, I learned who I am through me. Eram într-o adâncă depresie și atunci totuși ce s-a petrecut a fost că am dat de această școală la care ne referim, școala de mistere, care m-a învățat prin mine să înțeleg cine sunt, ce vreau și cum pot să las acel flux să curgă către și prin mine. And as we do, we plant seeds. So thank you very much for planting another seed. And yes, people will search for your classes. Sounds good. Mulțumesc Thank you so de much. ajutor. Vă mulțumesc vouă, le mulțumesc lor. Puneți-ne întrebări, căutați, va fi cursul în iunie, experimentați. Vedeți ce a trezit în voi, ce ați vrea să schimbați în viața voastră și ce aveți curajul să faceți. De asemenea, vă invit să urmăriți, să căutați emisiunea Împreună pentru Natură, tot cu Eric Thomson, care a explicat foarte bine cum este legătura dintre noi, ca parte din natură, și manifestare. Vă așteptăm întrebările, vă așteptăm comentariile, vă așteptăm dorințele voastre pe care să le vedem puse în realitate. Vă mulțumesc pentru atenție, le mulțumesc colegilor mei pentru ajutor. Rămâneți pe Canal 33. La revedere!